ziua, domnilor și doamnelor din Iași de poveste. Suntem la sărbătoarea Bojdei Văgeucii din Iași, 13-14 aprilie 2024. Da? Un spectacol organizat de Muzeul Literaturii Române din Iași. Ocheți vrei? Când n-a plecat de oameni buni i-au dat ascultăm și-mi pare gheri că oameni buni lângă mine moldoveancă și mi-i drag să că la văd să mă fac mă lângă orșișiri nu m-a pus și mi stă bine dar mă lângă orșișiri nu m-a pus și mi stă bine Hăi, hăi și poate și voi dacă vreți numai nu-mi de ocheți așa poți să gazda să nu-mi de ocheți măi Ocheți vrei? Da mă uită pe șor, ta ira la ira la ta, ta ira la ira pe șor, ta ira la ira la